Ce dibaci, semănați tot cu boabe de soi, fără pic de odihnă și pe soare, pe ploi, nu alegeți câmpia cu elanul din voi, aspirați să rodească fruct din florile noi. Munca vie anonimă, ea dă roade bogate, peste ani cresc livezi din sămânța de carte și pe alte tărâmuri, mult mai îndepărtate, recunoașteți blăstarii altoiți cu dreptate. Dascăli vrednici, purtați omenia curată, cu blândețea de mamă și povața de tată, aveți mâini de plugari, aveți suflet de pâine și croiți, ca zidari neobosiți, temelie de mâine. Câte nopți ați zidit între cărți și caiete, le culeg azi pe toate în snopi grei de buchete, câte zile ați arat cu creta prin lanul științei, le aștern într-o ienile înalte ale recunoștinței. Stau la prag, parcă aș fi iar elevă sfioasă, ca o frunză mă închin cu o toamnă mănoasă, pe-a timpului tablă scriu pe brio noile teme, un poem cu petale din albe și vii crizanteme. Și cu albul din floare, cu puteri de descântec, vă las dulce amintire sufletul într-un cântec, și din numele celor ce v-au scurs din lumină, rog divinul din cer, împliniți și etern să vă țină. De aici am pornit în lume, de aici toate au început. Azi din nou școala ne adună, școala ce iubim noi mult. Îmi amintesc acum cu drag cum treceam al școlii prag. Profesorii ne întâlneau, părinți pentru noi erau. Mi-e teamă că într-o zi va fi târziu să spun cât de frumoasă este viața. M-ai învățat pe toate să le știu, azi în grabă în vers să scriu povața. Deci dacă uși la cârma țării un pic, te uită înapoi, privește chipul luminat, privește grijile vin roi. Mi-amintesc ca câta oară, de frumoși ani de școală, când purtam fundițe în păr, albe ca floare de măr. Învățătorii mei, învățători, azi am venit să vă aducem flori și lacrime de dor, noi vă iubim, scupi învățători. Pe cărarea de la școală de mânuță noi mergeam, cunoșteam noi orice floare, să fie mari, noi toți visam. Un profesor e un zidar, mereu alături de noi, mereu pe șantierul vieții, ca să înalțe vremuri noi. Mi-e dragă să te am în amintiri, mereu aceeași bună profesoară, de atâtea ori cu soare din priviri, de atâtea ori apus-o când răsare. Eu mă întorc ca de slava ta, la anii cei care ne-au fost ca o comoară, aș vrea mereu să-i port în geanta mea, că sufletul de dor să-mi tresară. Un profesor e om artist și modelează caracter, el zi de zi și an de an găsește forță și putere. Școala mea, a doua casă, profesorii mei iubiți, suntem azi cu toți la școală, vă urăm ani fericiți. Răsfoim în cartea vieții, anii cei de școală plin. Prea frumos au scris poeții, profesorii sunt divini. Anii salve crizanteme, peste chipul lor cel drag, și ne întoarcem iar de vreme, să-i înveșnicim în veac. Dragi învățători, bunii profesori, ninge toamna cu iubire numai pentru voi. Dragi învățători, sfinte sărbători, vă aducem azi în suflet cerul plin de flori. Ne închinăm de sănătate astăzi pentru voi. Au trecut neobservate toamnele de atâtea ori, revenim ca altă dată lângă bunii profesori, să le aducem mulțumire pentru visul împlinit
și o stea în nemurire pentru somnul nedormit. Dragi învățători, bunii profesori, ninge toamna cu iubire numai pentru voi. Dragi învățători, sfinte sărbători, vă aducem azi în suflet cerul plin de flori. Ne închinăm de sănătate astăzi pentru voi. Îmi doresc ca niciodată azi cuvintele în vers, clopoțelul ritmic bate, fuga clipelor din mers. Răsfoim în cartea vieții anii cei de școală plini. Prea frumos au zis poeții, profesorii sunt divini. Dragi învățători, bunii profesori, ninge toamna cu iubire numai pentru voi. Dragi învățători, sfinte sărbători, vă aducem azi în suflet cerul plin de flori. Ne închinăm de sănătate astăzi pentru voi. Dragi învățători, bunii profesori, ninge toamna cu iubire numai pentru voi. Dragi învățători, sfinte sărbători, vă aducem azi în suflet cerul plin de flori. Ne închinăm de sănătate astăzi pentru voi. Un profesor e un zidar, zidește ziua cea de mâine, și sufletul și inima la temelia țării punem. Noi, părinții elevilor clasei 11, vă dorim multă răbdare. Zâmbete de fericire, multe flori, lumină în suflet, înțelegere, prosperitate, amintiri frumoase și vise realizate, viață lungă, sănătate. Vă felicităm călduros, dragi profesori! Vă dorim o sărbătoare cât mai frumoasă! Te întreb prea des care-i drumul și dacă bine ai ales. Atunci când caci și e prea greu să te ridici și strângi din dinți, te gândești prea mult la trecut și nu mai de bine parcă, dar te minți și știi că ai un plan și planul tău e viața ta, din care rup fără să știi, an cu an. Și vrea să fii acolo unde cineva mereu te așteaptă, unde ploile mărunte spală toamnă după toamnă praful de pe străzi, unde ochii care nu se văd, nu se uită, unde în dimineți lumea se salută și vezi zâmbete, nu doar în fotografii. Anii trec neobservați, parcă vor să fie uitați și rămân tot mai puțin. A schimbat prea mulți găzdași, însă printre cei rămași sunt nostalgie și un șir de insomnii. Ești la cât fără chei, avem același stil dictat subtil de părțile de unde venim, de unde verde mult sau unde doar beton. Inim, bate în oneson și vrea să fie acolo unde cineva mereu te așteaptă,
unde dimineți lumea se salută și vezi zâmbete, nu doar în fotografii. Și orice cale începe cu un pas, când visezi cu adevărat și uiți de ceas și faci pași spre ce vrei să fii tu. Chiar dacă lumea e mare, atât de mare, atât de mare, iar tu atât de mic, tu știi că ești un loc, un drum spre care nu poți fi oprit. Unde cineva mereu te așteaptă, unde ploile mărunte spală toamnă după toamnă praful de pe străzi. Unde ochii care nu se văd, nu se uită, unde dimineți lumea se salută și vezi zâmbete, nu doar în fotografii. Unde Mulți ani, profesorii mei iubiți, ați fost și veți rămâne niște sfinți. Voi ați avut un rol imens în viața mea. Mă închin, iubite dascăl, azi în fața ta. Din suflet vreau să vă doresc de toate, respect și multă, multă sănătate, să aveți parte doar de elevi cu minți. La mulți ani, profesorii mei iubiți! La mulți ani, dragi profesori, vă aduc cuvinte de mulțumire pentru munca imensă și răbdarea pe care o depuneți în educația elevilor. Această zi este o ocazie deosebită să vă aducem cele mai sincere și frumoase urări de bine, sănătate, prosperitate, dumneavoastră care sunteți atât de dragi pentru fiecare din noi. La mulți ani! Bună ziua la toți, stimați elevi, stimați profesori. Nu știu dacă mă țineți minte pe mine, cândva am fost și eu elev, dar nu cred să m-am uitat, că eu am fost treabă. Astăzi, după cât înțeleg, e sărbătoarea dumneavoastră, ziua profesorului. Vă doresc în primul și în primul rând multă răbdare cu elevii, deoarece știu că într-adevăr răbdare trebuie. Că ne țin minte cum am fost noi în școală, cam șotioși, cum am fost, dar tot a voastră am fost și ați ținut la noi. Vă mulțumesc mult pentru răbdare și pentru toate, spunem într-o oarecare fel, chinurile care le duceți cu noi. La elevi, la colegii mei, le doresc un an de școlar bun și fără primejdii, dar vouă, în primul rând, sănătate. Da, domnul Casină, dacă sunteți, mă auziți, sănătate trebuie. Mai departe, răbdare și cum am zis. Ai, ca de obicei, eu nu prea ghine vorbesc că mă pierd, dar nu-i pe asta. Sărbare frumoasă și la toți o seară bună. Stimați profesori, în această zi frumoasă vă închin cuvinte de felicitare cu ocazia Zilei Profesorului. Vă doresc sănătate, fericire și prosperitate și vă mulțumesc pentru efortul depus. Mulți stimați profesori, în această minunată zi de toamnă, atunci când calendarul ne vestește sosirea cele mai nobile sărbători, și anume Ziua Profesorului, din partea mea personal, cât și din partea colegilor mei ai promoției 2015, venim cu cele mai calde și sincere urări de bine și sănătate. Fie ca bunul Dumnezeu să vă dea multă sănătate, multă putere, mult curaj și răbdare într-o exercitare funcției dumneavoastră. Să savurați din plin dulceața vieții, să trăiască tot ce iubiți, la mai mult și la mai mare. La mulți ani de Ziua Profesorului! Bună ziua, dragi învățători! Vă felicit cu ziua dumneavoastră profesională. Vă urez ca rodul muncii dumneavoastră mereu să vă aducă numai bucurii și emoții pozitive. O zi frumoasă în continuare! Dragii mei profesori, astăzi este ziua în care tradițional primiți cele mai sincere felicitări. Vă doresc să fiți apreciați și admirați pentru munca ce o depuneți, fie ca generațiile care au norocul să vă întâlnească în calea vieții, să fie buni, inteligenți și iubitori de carte. Dumneavoastră sunteți cei cu care fiecare din noi și-a început lecția vieții.
Sunt așa cum sunt datorită dumneavoastră. Pentru asta vă mulțumesc și vă port mereu în inima mea. Profesorii sunt oamenii care participă la formarea unei noi personalități. Ei modelează vieți și destine. Dacă suntem oameni buni, iubitori de carte și înțelepți, este meritul dumneavoastră. În această zi, tind să vă felicit cu prilejul celei mai frumoase zile profesionale. Vă doresc multe succese și realizări frumoase. Vă mulțumesc pentru că ați depus suflet și dragoste în ceea ce faceți. Felicitări! Scumpii mei profesori, oameni cărora mă închin astăzi și spun un mare mulțumesc pentru încredere, răbdare, profesionalism și dragoste acordată. Sunteți întemeitorii de înțelepciune, promotorii de frumos și modelatorii de destine ce ați pășit prin viața noastră cu atâta dăruire. Iubiți profesori, mi-e dor să stau în banca a doua de la geam și să vă privesc în ochi, să vă ascult povețele și să ridic mâna pentru a vă spune că vă iubesc. Datorită dumneavoastră, sunt în devenirea unui om mare, visul pe care îl aveam încă de mică. Vă cuprind cu dor, acum când lumea e în grea încercare și nu pot să vă fiu alături, dar mă rog bunului Dumnezeu pentru sănătatea dumneavoastră. La mulți ani, iubiți profesori, scumpii mei dascăli. Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami ilondoloze
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana.